Sunt în fluxul abundenței divine și totul vine la mine cu ușurință, bucurie și glorie. Aleg să primesc totul cu ușurință, recunoștință și grație. Sunt în fluxul abundenței divine și totul vine la mine cu ușurință, bucurie și glorie. Aleg să primesc totul cu ușurință, recunoștință și grație. Banii sunt energie. Banii vin mai întâi din lumea spirituală. Eu manifest bani. Eu sunt un creator puternic. Eu atrag energia banilor în viața mea acum. Banii sunt energie. Banii au conștiință. Banii sunt prietenoși. Banii sunt servitorii mei. Banii lucrează pentru mine. Banii mă manifestă zi de zi. Banii iubesc să petreacă timp cu mine și sunt permanent într-un flux continuu în viața mea acum și etern. Cu puterea prezenței divine din interiorul meu, eu sunt cel ce sunt. Eu sunt cel ce sunt. Eu sunt cel ce sunt. Decretez, declar și afirm că sunt lumină, iubire, abundență, sănătatea perfectă, prosperitate, frumusețe divină și belșug. Mulțumesc cu recunoștință că am primit deja. Mulțumesc cu recunoștință că am primit deja. Mulțumesc cu recunoștință că am primit deja. Așa este și așa rămâne.